Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zorba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, uite, la baza pachetului avem 3 de bâte, luna, putere. E ca și cum mergi spre necunoscut. Pui un pas înainte, dar nu prea știi exact despre ce e vorba. E ca și cum mergi pe un drum undeva la o vreme de seară și nu vezi lucrurile clar. Ce mai văd aici e faptul că ești într-o perioadă în care îți asculți foarte mult intuiția, sau cel puțin așa ar trebui să faci. Mai văd de asemenea o energie feminină foarte puternică în viața ta. Poate să fie vorba despre o prietenă, poate să fie vorba despre o persoană apropiată ție, sau pentru alții putem să discutăm și despre faptul că feminitatea din tine este foarte puternic dezvoltată. Mai văd totuși pe cineva aici care nu vede lucrurile clar, sau poate să fie vorba despre o persoană care se află într-o situație complicată. Mai văd totuși și niște lucruri ascunse aici, sau poate chiar o situație puțin toxică. Pentru tine avem 10 de bâte, deci un moment în care, uite, te simți bine. 10 de bâte înseamnă și un moment în care ai foarte multe lucruri de făcut, dar poate să însemne și faptul că ți asumi anumite responsabilități de unul singur. Mai poate să fie și un moment în care ești cumva la limită, poate să fie și faptul că te simți puțin supra-solicitat, însă aici cartea te îndrumă să îți faci ordine în viață, să vezi exact ce e important de făcut și ce nu. E ca și cum s-ar pune o oarecare presiune pe tine. Hai să vedem 10 de bâte. Uite, un drum. Deci ai de făcut un drum important sau poate aștepți pe cineva de la drum. Unii poate sunteți aici prinși pe a rezolva o problemă legată de o mașină, o mutare, o relocare. Hai să vedem pentru tine. Și avem prizonierul. Poate să fie, uite, și un moment în care te simți aici legat, da? Fie pentru unii că și cum aveți o problemă cu ideea de a călători, sau poate să fie o persoană care se îndreaptă către tine. Este o persoană care se simte blocată, o persoană care are niște probleme în acest sens. Și avem aici mesagerul, da? Deci un mesaj pe care îl primești sau poate un mesaj pe care îl dai. Deci multe mesaje, multe conversații văd aici. Pentru casa ta avem 4 de monede. Este un moment în care te simți sigur pe tine. Mai văd și faptul că te concentrezi foarte mult pe familia ta, pe siguranța ta, și 4 de monede e acel moment în care zici gata, țin cu dinții de un loc, de o situație. Poate să însemne și o siguranță pe care o simți tu în ideea de casă, familie. Hai să vedem pentru casă. Te văd foarte hotărât în legătură cu ceva și uite, avem dragostea și bucuria. Deci în plan personal, da, aici eu văd o bucurie, o realizare, e ceva ce îți umple sufletul cu bucurie. Pentru unii poate să însemne și invitație pe care o primiți la o petrecere sau undeva anume, dar poate să însemne și că cineva se îndreaptă către voi. Mai vreau o carte. Avem o femeie aici. Deci, poate să însemne, uite, și o veste bună pe care o primești de la o persoană. Da? Poate e vorba de o persoană mai tânără, poate să fie vorba și despre o activitate, știu eu, casnică, da? Care iese bine. Unii parcă aveți aici o petrecere în casă, o zi de naștere, o realizare, ceva este. Și avem norocul, da? Pentru casa ta. Și cineva îți poartă noroc. Pentru unii poate să însemne și că rezolvați ceva legat de bani, o casă, un teren, sau a cumpărat ceva pentru cineva din familie. Na. În curând, asul de spade, în curând o hotărâre, un adevăr, o victorie. În curând, de asemenea, văd aici o persoană foarte deschisă, foarte
rațională, e o persoană poate mai ascuțită la limbă, dar în același timp eu simt aici că e vorba de o situație care începe să devină mult mai clară. Poate să fie pentru unii și o înțelegere pe care o faceți cu cineva. Uite, avem o întâlnire, da? Deci te revezi cu cineva în curând. Și avem o întâlnire. Deci o întâlnire care se lasă cu o rezolvare. Poate să fie o întâlnire cu un grup de oameni din care faci parte, poate să fie o întâlnire cu prietenii, poate să fie o decizie la muncă, dar văd aici mai mulți oameni adunați, da? Și un fel de contract, da? Un fel de înțelegere. Pentru unii poate să însemne și că aveți ocazia să cunoașteți pe cineva nou în curând. Avem pietre prețioase. Deci e o veste bună, e o veste eliberatoare pe care eu aici o văd pentru tine. În viitor, regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici în viitor o persoană foarte matură, stabilă, sigură pe ea din punct de vedere financiar. De asemenea, văd aici o persoană care are grijă de ceilalți, este o persoană darnică. Pentru unii poate să însemne o realizare pe care o aveți. Fie din punct de vedere financiar, fie este vorba despre o realizare care are legătură cu sănătatea în unele cazuri. Da? Însă eu văd clar aici o veste pozitivă. În viitor, hai să vedem. Și avem bărbatul, avem doi bărbați. Da? Pentru unii eu simt aici să vă transmit că vestea asta bună are legătură cu planul profesional. E ca și cum primiți vești, nu știu, de la două instituții, două firme sau doi șefi, da? Două persoane importante, pentru că eu așa simt să transmit. Că e ceva care, uite, ține de sfera financiară. Văd și o persoană geloasă în viitor. Deci, unii poate aveți legătură și cu o persoană mai complicată, mai ciudată. Parcă e cineva care vrea să știe totul despre tine, despre cineva anume. E o persoană care negociază, uite. Sau, pentru alții, poate să fie vorba și despre o veste bună. Da? Poate e cineva căruia îi place mereu să comunice, îi place să știe de toate. Poate să fie cineva, uite, care e gelos sau geloasă în legătură cu sfera financiară. Partenerul sau partenera, uite, poate da dovadă de gelozie în legătură cu o întâlnire pe care o ai. Ce nu știi tu? 7 de monede. Cineva care își analizează foarte mult bugetul. Poate tu nu știi ceva legat de o sumă de bani, poate e ceva legat de trecutul tău, e o persoană care stă, analizează din mai multe puncte de vedere o anumită situație. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem de cineva care, nu știu, investigează ceva, analizează ceva din punct de vedere financiar. Avem speranța, Constanța și casa. Deci cineva care speră foarte mult în legătură cu o casă. Ce mai văd, atenție, pentru unii dintre voi? Văd aici un personaj care e ca și cum vă susține din spate. E cineva care vă poartă noroc. E o persoană bună, e o persoană cu sufletul deschis. Hai să vedem în continuare. Ce nu știi tu? Avem și un hoț și un inamic. Deci e cineva care parcă se interesează aici în legătură cu banii tăi. Poate să fie cineva care face o investigație. Și avem surpriză și dorință.
personaj care reacționează într-un mod ciudat. Poate cineva care își dorește un anumit lucru. Uite, văd și o persoană geloasă aici. Dar poate să fie și că cineva din jurul tău, da, știu, o persoană din jurul tău, află despre o problemă financiară sau cineva află că a fost mințit, trădat, știu eu. Și avem văduva și preotul. Pentru unii eu simt aici că e ca și cum aveți ca un fel de protecție divină, dintr-un anumit punct de vedere. Vizita și copilul, da? Deci o întâlnire aici, pe care cineva a avut-o cu o persoană nouă. Pe neașteptate, soarele, o legătură cu zodia Leu, dar și un succes foarte mare, o bucurie, o eliberare. Pe neașteptate, văd eu că ceva începe să arate mult mai bine în viața ta, ceva devine mult mai stabil, mult mai solid. Hai să vedem, pe neașteptate. Avem căsătorie și relații. Pe neașteptate, nu știu, sunteți invitați la o nuntă, aflați de un cuplu nou care se formează în jurul vostru. Poate să fie cineva care stă la pândă și care ar vrea să se apropie de voi sau care ar vrea împăcare. Hai să mai vedem o carte, da? Pe neașteptate. Și cu soarele ăsta, o persoană care suspină, care își dorește ceva și avem doctorul. Deci, pe neașteptate poate să fie o rezolvare, da? O rezolvare fie a unei probleme de sănătate, fie este vorba despre o problemă mai mare de atât. Poate să fie o problemă cu un șef. Pentru unii, simt eu să transmit. Avem o femeie mai matură și un inamic, da? Poate să fie și faptul că un bărbat sau cineva important din viața ta află un anumit lucru. Se află ceva aici, pe neașteptate. Sunt o persoană puțin tristă. Avem bani și consolare. Deci are legătură cu cineva care se gândește aici la bani sau cineva care are un vis foarte mare și care, da, uite, poate să devină oarecum realitate. Ce o să te mire? Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Ce o să te surprindă aici are legătură cu o persoană mai rece, mai detașată. Este vorba despre o persoană care își dorește foarte multă liniște. Regina de spade poate să reprezinte de asemenea și faptul că tu începi să vezi lucrurile mai clar în jurul tău. Tot regina de spade aici, ce o să te mire, are legătură cu o persoană dură, aici cineva care ia decizii, dar cumva într-un mod rațional, adică persoana aceasta nu prea și ascultă inima, ce gândește aia face. Poate să fie și cineva care a trecut prin multe probleme până acum. Avem hoțul și eliberare. E o persoană care, uite, e ca și cum zice, nu mai vreau hoție, da? Nu mai vreau probleme, nu mai vreau să mă simt mințit, furat, trădat, dar e cineva care, repet, se eliberează, din ce văd eu. Avem gânditorul și amica. Poate este o persoană care se gândește, știu eu, să se împrietenească, da, cu tine. Cineva care se străduiește aici să rezolve ceva, să elimine ceva. Ce o să te mire? Fidelitate și pe unul. Deci e o persoană fidelă, e o persoană stabilă, solidă, sigură pe ea. Da? Asta o să te mire. Hai să vedem. Ce o să te miri? Avem femeia, Constanța și boala. Deci o persoană care fie are o problemă veche de sănătate, fie are legătură cu o persoană care nu este ok din punct de vedere psihic, simt eu să transmit.
Pentru alții are legătură cu cineva care e ca și cum zice, uite, am obosit, nu mai vreau să mai las problema asta să avanseze, tai răul de la rădăcină. Regina de spade e area care taie. E foarte dură regina de spade. Și mai văd pe cineva care poate să facă și o scenă de gelozie. Ce o să te mire? Aici mai avem prietenia și sfârșitul. Da? O persoană care vrea să închidă ceva. Persoană care se află într-o schimbare a vieții sale. Și avem bani puțini și bani mulți. Un personaj, uite, care nu-și mai dorește să fie lipsit de bani, să fie lipsit de, cum să zic eu, lipsit de abundență, lipsit de creștere, lipsit de importanță. Și avem totuși o reacție neașteptată, o bucurie neașteptată a cuiva. Dar și o problemă cumva legată de o casă, de ceva. Au ieșit cărțile și avem aici conflict. Conflict și intrigi între femei. Surpriza aici are legătură cu un conflict. Da? Fie în familie, fie la muncă, fie în cercul de prieteni, dar eu văd aici clar o ceartă. E o ceartă clar care apare. Mai vreau o carte. Musafiri, piedici și tranziție, schimbare. Că și cum cineva are niște piedici în a se întâlni cu tine sau în a-ți veni în vizită. Și de aici apare schimbare. În sfârșit. Avem o veste onorabilă, noutăți plăcute și gelozie. Deci e o veste bună aici pe care eu o văd, doar că vestea asta bună cumva are legătură și cu un conflict, cu o agitație, cu ceva. Nu? Avem bucurie de departe și drum lung. Poate să fie o schimbare foarte mare, care presupune și un drum lung. Acum, fie e vorba de un drum lung fizic, adică altă țară, alt oraș, ceva foarte îndepărtat de tine, fie este vorba despre ceva care durează mai mult timp. Da? Poate să fie un demers, da? Poate legal, poate vorba de studii, ceva care, un proiect, da? Ceva care durează mai mult timp. Dar uite, eu văd că ești lăudat, ești onorat în toată situația aceasta. Hai să vedem și mesaje din partea oracolului meu, ce trebuie să știi. Și avem așa, amiază, odihnă. Avem cifra 3 cu mesajul informații. Invincibil, te iubesc. Și undeva pe la amiază, nu știu, primești niște informații. Și avem așa, natură aici. Deci sunt niște informații sincere pe care eu le văd. E o persoană aici care se simte invincibilă. Iar apoi avem viitor, divinație. Apoi avem un noroc neașteptat, intuiție. Și cred aici că lucrurile se leagă cu sau fără voia ta. Iar apoi avem zodia săgetător cu o curiozitate plăcută. Zodia taur, abundență. Ziua de luni, noroc mare. Iar ultimul mesaj e chakra 2, eros, senzuală. Deci eu cred aici că are legătură cu un noroc foarte mare pe care tu îl vei avea.
Nu sunt lucruri care țin cumva de tine, pentru că fiind aici și soarele, e ca și cum deodată cineva intervine. Divinitatea, șeful, o persoană importantă, da? Pentru că e ceva mare aici. Cumva, din această situație confuză, răsare soarele. Răsare soarele. Și lucrurile se văd mult mai clar și se rezolvă. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.